Salutare, dragi prieteni! Așa cum era de așteptat, Grindeanu a căzut de fazan. A sărit ca musca în lapte, ca să nu spun ca și musca în altceva, alaltăieri cerând retragerea numirii Oanei Gheorghiu, cerându-i lui Bolojan să o retragă, și a luat o scatoalcă de la Nicușor Dan, care ieri a semnat acest decret de numire a noului vicepremier, Oana Gheorghiu. Tot ieri seară nu s-a abținut Grindeanu și a vrut să mai își ia o scatoalcă și a scris, întrebându-l pe Bolojan ce face guvernul în legătură cu plecarea trupelor americane, celor 600 de soldați americani care vor pleca din România dacă, bineînțeles, Congresul American nu reușește să blocheze, pentru că am văzut că Senatul American, șefii comisiilor de apărare din Senatul American și din Camera Reprezentanților au spus nu, au spus că se opun acestei retragere a unei părți din trupele americane, aproape jumătate din trupele americane, iar Grindeanu, hăbăuc, cum ne-a obișnuit în ultimul timp, a sărit și a întrebat ce face guvernul, ce face premierul Bolojan în legătură cu asta, de parcă PSD-ul nu ar avea cei mai mulți miniștri în guvernul Bolojan. De parcă PSD-ul ar fi așa undeva în spuma mării, alături de aur, și cred că spre așa ceva se îndreaptă, pentru că până acum cei mai proști votanți ai PSD au trecut la aur. Iar nu știu dacă în ritmul ăsta cu Grindeanu și cu aceste prostii pe care le face PSD-ul în ultimul timp, nu știu dacă mai rămân cu 10% până la alegerile viitoare, pentru că deja au rămas cam partea aia de, hai să spunem, electori, de votanți mai inteligenți în PSD care n-au pus botul să meargă spre aur. Deci, mă rog, sunt o bună parte dintre ei bugetari, așa cum știm. Dar în ritmul ăsta cu Grindeanu tot mai prost, o să ajungă să rămână fără partid. O să fie, bineînțeles, ales președinte, că este candidat unic, dar o să bage PSD-ul în gard de tot. Principalele subiecte ale analizei noastre de astăzi sunt: Rusia a atacat Ucraina cu mai multe grupuri de rachete vizând regiunile vestice ale Ucrainei. Trupele ruse se camuflează în civili și folosesc tactica caprei lângă Pokrovsk. Vedem ce presupune această tactică și cum au ajuns rușii să se coboare atât de jos folosind de asemenea tactici. Atac în adâncime. SBU a lovit 3 ținte importante din Federația Rusă într-o singură noapte, referitor la lucrurile care s-au întâmplat în Rusia. Apărarea de la Pokrovsk se deteriorează și mai mult. Putin revendică încercuirea. Hai să vedem, de fapt, ce se întâmplă în zona Pokrovsk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și principalele știri ale analiștilor americani, cât și hărțile Deep State. Rusia a atacat Ucraina cu mai multe rachete, cu mai multe grupuri de rachete vizând regiunile occidentale. În noaptea de 29 spre 30 octombrie, în toate regiunile Ucrainei, a fost emisă o alertă de raid aerian din cauza amenințărilor cu drone și rachete rusești. Sirenele de raid aerian au fost emise în toată Ucraina începând cu seara zilei de 29 octombrie. În multe zone a fost declarată această stare de urgență din cauza atacurilor dronelor rusești. Ulterior s-a aflat despre amenințarea reprezentată de rachetele Kalibr lansate de Rusia de pe teritoriul ucrainean ocupat. După care au fost lansate rachetele Kinjal.
Forțele aeriene ucrainene au raportat că Rusia a lansat rachete spre vestul Ucrainei. Bucovina și regiunea carpatică, transcarpatică, au fost avertizate asupra unui pericol deosebit. În această dimineață, la orele 8, forțele aeriene ucrainene au declarat că atacul cu drone inamice încă era în desfășurare. Așa că vom vedea care vor fi rezultatele acestui atac rusesc în orele care vin. Trupele rusești folosesc tactica caprei, se deghizează în civili, deghizează soldați ruși în civili, lângă Pokrovsk, corpul 7 de forțe aeriene. Și vedem în această imagine pe acești bandiți, că asta este o tactică banditească, care constituie o crimă de război. Potrivit tuturor tratatelor, n-ai voie să te îmbraci, să te deghizezi în civil, dacă ești o armată serioasă. Dar bineînțeles că Rusia nu are o armată serioasă, o armată de plebei. Ia uite-și pe ăsta, ia uite-i fața. Deci când îl vezi pe ăsta, noaptea, când vezi unul de ăsta noaptea, zici, bă, ăsta e un hoț, nu un soldat, nu? Un jurnalist de la publicația germană Bild a publicat imagini video care arată grupuri de soldați ruși în haine civile, mișcându-se în zona Pokrovsk din regiunea Donetsk. Videoclipul surprinde mai mulți soldați ruși purtând echipament sport și Adidas negri, fără însemne militare. Corpul 7 al forțelor aeriene ucrainene a declarat pentru militarnăi că trupele ruse se deghizează din ce în ce mai mult în civil pentru a evita să fie ținte ale dronelor și artileriei ucrainene. Dar de ce fac ei acest lucru? Păi hai să vedem. Recent au apărut informații conform cărora rușii au început să folosească chiar femei, soldat. Aceste femei se îmbracă în civili și se dau drept locuitoare, purtând muniție și baterii pentru radiouri în genți obișnuite sau saci de plastic. În comunicațiile interceptate, rușii se referă la astfel de operațiuni ca eliberarea caprei, a comunicat serviciul de presă al Corpului de Armată ucrainean. Armata a adăugat că astfel de cazuri sunt înregistrate sistematic, în special în apropierea de Clișcivca și Ceasov-Iar, unde luptele rămân intense. Imaginile arată de asemenea lovituri de precizie împotriva vehiculelor și pozițiilor blindatelor rusești, demonstrând eficacitatea operațiunilor de recunoaștere a Corpului 7 de asalt aerian ucrainean. În ciuda acestor deghizări, unitățile ucrainene continuă să detecteze și să distrugă grupurile rusești folosind dronele FPV și sistemele de recunoaștere. Toate cazurile documentate ale unor astfel de încălcări sunt transmise organismelor internaționale ca dovezi ale unei alte crime de război rusești. Analiștii notează că purtarea îmbrăcămintei civile reflectă un moral scăzut și o lipsă de echipament adecvat în rândul unităților rusești. Potrivit forțelor ucrainene, Rusia a început să folosească această tactică după ce a suferit pierderi semnificative de echipament în teren deschis. Corpul 7 de forțe aeriene ucrainean raportează de asemenea că cazuri similare de deghizare în civili au fost înregistrate în alte zone ale frontului, inclusiv în apropiere de Bahmut și Avdiivka. Oficialii ucraineni au raportat recent că forțele rusești încearcă să avanseze și mai mult spre Pokrovsk, potrivit acestui corp 7 al forțelor aeriene ucrainene. Atac în adâncime. SBU susține că a lovit 3 ținte importante în Federația Rusă într-o singură noapte. În noaptea de miercuri, din data de 28 spre 29 octombrie, forțele operaționale speciale a forțelor armate ale Ucrainei au atacat 3 ținte strategice rusești în diferite regiuni ale Federației Ruse. Conform SBU, unitățile Deep Strike au lovit importante instalații de infrastructură petrolieră și a gazelor rusești, unde s-au înregistrat explozii și incendii. Este vorba despre rafinăria de petrol Mari din satul Tabașino, Republica Mariel, Federația Rusă, rafinăria de petrol Novospasski din satul Novospasski, regiunea Ulianovsk din Rusia, uzina de procesare a gazelor din Budinovsk, teritoriul Stavropol, Rusia.
Rafinăria Marinsk este o instalație de infrastructură critică pentru Republica Mariel. Uzina produce 10 tipuri de produse petroliere, capacitate de rafinare ajungând până la 1,6 milioane de tone de petrol pe an. Rafinăria Novospasski produce principalele tipuri de produse petroliere, cum ar fi motorină, benzină și păcură. Capacitatea uzinei este de 600.000 de tone de petrol pe an. Centrala hidroelectrică Budianovski are o capacitate proiectată de 2,2 miliarde de metri cub de gaze pe an. Aceasta furnizează gaze către Budianovsk, către întreprinderea Lukoil din regiune și este o sursă de materii prime pentru industria petrochimică. Trecem la ziua 1345 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 960 de militari. Iată că pierderile totale de la începutul invaziei rusești din februarie 2022 ajung la peste 1.140.000 de militari ruși, morți și răniți, 2 tancuri în ultimele 24 de ore, 3 vehicule blindate de luptă, 25 de piese de artilerie, un lansator de rachete, 2 sisteme antiaeriene sau mijloace de apărare antiaeriană rusești și vedem că ucrainenii de asemenea au reușit să doboare 340 de drone rusești. Apărarea de la Pokrov se deteriorează și mai mult. Putin revendică încercuirea. Ce se întâmplă de fapt acolo? O analiză foarte bună a celor de la Kyiv Independent, din care spicuim. Soldații ruși au avansat mai departe în orașul Pokrovsk, amenințând nu doar că vor cuceri orașul, ci și că vor încercui complet zona, în timp ce analiștii și comandanții independenți raportează o deteriorare gravă a poziției Ucrainei în zonă. Apărarea orașului important din regiunea Donetsk, care a rezistat timp de peste un an la lupte grele, ca unul dintre principalele înfocare ale frontului, pare să fi început să se destrame pe măsură ce sute de soldați ruși au pătruns în limitele orașului, răspândindu-se în toate direcțiile. Vom vedea, o să vă arăt pe hărțile celor de la Deep State cum au evoluat aceste lucruri. Potrivit armatei ucrainene, 11.000 de soldați ruși au fost concentrați în jurul orașului Pokrovsk în încercarea de a încercui orașul, iar președintele Zelenski a declarat jurnaliștilor pe 27 octombrie că forțele rusești îi depășesc numerii pe apărătorii ucraineni cu 8-1. Vorbind în timpul unei vizite la un spital militar din Moscova, Putin a susținut atât că Pokrovsk cât și Kupiansku din regiunea Kharkiv sunt încercuite. Într-un comentariu bizar, mai ales având în vedere recenta creșterea numărului de atacuri fatale asupra jurnaliștilor în apropierea liniei frontului, Putin a adăugat că forțele rusești vor fi pregătite să înceteze focul în zonele respective pentru câteva ore, astfel încât jurnaliștii ucraineni și străini să poată intra, să vorbească cu soldații ucraineni și să confirme singur starea în care se află aceste forțe încercuite. Rapoartele comandanților ucraineni, precum și datele din surse deschise, arată că afirmația lui Putin privind o încercuire completă este încă departe de realitate, dar situația este fără îndoială extrem de dinamică și se deteriorează pentru partea ucraineană. Într-o situație sumbră, forțele rusești au reușit să planteze steagul rusesc pe indicatorul de intrare la marginea vestică a orașului Pokrovsk pe 29 octombrie, deși steagul este mai degrabă un exercițiu de opțiuni de imagine, deci de opțiuni informaționale, decât un indicator solid al controlului teritorial. Hai să vedem despre ce steag e vorba. Da, vedem aici steagul rusesc. Am tot așteptat să vedem cum explodează, n-a explodat, pentru că, de ce? Pentru că, iată, aceeași știre, ieri a apărut o știre cu steagul rusesc care a fost așezat în acest loc. Îl vedem aici în acest moment și vedem cum o dronă ucraineană îl
smulge practic din acel loc, îl pulverizează, da? De asemenea, vedem și cum ard rafinăriile rusești în Crimea. Știm că ucrainenii au reușit să distrugă și niște sisteme de apărare S-2 Pantsir în ultima zi, care aceste sisteme antiaerene valorează fiecare câte 20 de milioane. Trecem la hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări în ultimele 24 de ore și suntem direct pe Pokrovsk să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor, așa cum se poate observa în această imagine. Da, avem deja pe data de 29, da? Pe 27 mare brânză nu s-a întâmplat, dar în 28 rușii au început să avanseze, iar pe 29 și-au consolidat niște poziții, așa cum se poate observa în această zonă. Da? Deci vorbim despre aceste avansuri către Krasny Liman și, bineînțeles, avans într-o suburbie a Pokrovskului, este vorba de Perșe Travnia, aproape de Troian, dar vedem în acest loc, rușii au reușit să avanseze destul de mult. Este un avans de aproximativ 7-8 km, dar deocamdată ucrainenii, aici este Pokrovskul, da? Vedem că rușii au pătruns în Pokrovsk, așa cum se poate observa, și în ultimul câteva străzi au mai intrat o stradă, două în Pokrovsk, dar Pokrovskul este aici și încă rezistă, la fel și Mârnogradul care rușii au ajuns la porțile Mârnogradului, se spun în unele informări. Dar, așa cum se poate observa, acesta, din păcate, nu este singurul avans rusesc. Rușii au mai avansat între Pokrovsk și Dobropilea, așa cum se poate observa din această imagine, aproximativ 2-3 km pătrați în această zonă. Hai să vedem dacă ucrainenii n-au avansat și ei sau da, în punga Dobropilea lucrurile rămân stabile pentru ucraineni după ce au cucerit Vuiar și i-au alungat pe rușii din Nove Șahtove. Frontul este stabil în această zonă. Ceasov Iar, așa cum se poate observa, Liman este stabil și dacă mergem mai la nord spre Kupiansk, observăm că de la începutul lunii rușii au tot avansat înspre interiorul Kupianskului și Kupianskul în momentul de față este cam pe jumătate ocupat de către ruși. Dacă ne raportăm la acest avans, rușii au reușit să avanseze destul de mult în ultima lună. Vedem cum i-au prins pe ucraineni într-un clește și sper să nu existe prizonieri ucraineni în această confruntare. Mai la nord către Vovchansk, la nord de Kharkiv, vedem că lucrurile sunt stabile, iar în regiunea Sumă, de asemenea, așa cum putem observa din această imagine, pe ultimele 2 zile, din 27 până în 29 octombrie, frontul este stabil. Dăm totuși un ochi și pe partea de sud să vedem dacă n-au existat modificări ale fronturilor. Așa cum se pot observa în această imagine, în regiunea Herson n-au existat modificări ale fronturilor, dar în Zaporojie, din păcate, așa cum observăm din această imagine, rușii au avut un avans destul de semnificativ la est de Poltavka. Vorbim aici de aproximativ, hai să zicem, un 12 km pătrați cu încă 1 km pătrat, deci undeva la 12-13 km pătrați avans rusesc. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 29 octombrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații.
Un oficial rus a amenințat că va furniza rachete nucleare Venezuelei și Cubei și a numit Statele Unite un dușman al Rusiei. Alexei Zuravliov a declarat pe 29 octombrie că Rusia poate livra rachete cu capacitate nucleară Venezuelei sau Cubei, despre care Zuravliov ăsta a menționat că sunt situate în apropierea principalului adversar geopolitic al Rusiei. Statele Unite ale Americii nici măcar nu trebuie să furnizeze nimănui rachete focoase nucleare, pentru că sunt aproape de Rusia. Este un submarin acolo lângă Rusia pe care rușii nu o să-l detecteze niciodată, care poate să transforme în scrum Moscova și Sankt Petersburgul atât cât ai zice pește. Așa că scheunăturile astea de javră ordinară sunt patetice. Președintele rus Vladimir Putin continuă să promoveze noi rachete nucleare rusești pentru a amenința Statele Unite ale Americii. Rusia continuă să folosească Belarusul pentru a amenința Europa cu racheta Oreșnic. Putin oferă în mod spectaculos o micro-încetare, adică o încetare de scurtă durată a focului de câteva ore la Pokrovsk, probabil parțial pentru a susține că Rusia nu este un impediment în calea procesului de pace. Forțele rusești continuă să avanseze în direcția Pokrovsk, dar este puțin probabil să cucerească imediat zona ucraineană, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Forțele ruse vor cheltui probabil cantități mari de personal și echipamente pentru a închide zona ucraineană din direcția Pokrovsk, așa cum au făcut-o în ultimele 18 luni de lupte pentru Pokrovsk. Și vedem în această imagine harta Pokrovskului, da, și Mârnogradul în această zonă și mai în detaliu a Pokrovsk și Mârnogradului. Vedem că rușii deja sunt la porțile Mârnogradului, au și pătruns un picuț dinspre sud-est, iar în Pokrovsk deja s-au cam înrădăcinat destul de bine. O evaluare recentă a serviciilor secrete americane ar fi concluzionat că Putin este mai hotărât ca niciodată să obțină o victorie pe câmpul de luptă în războiul său din Ucraina, în concordanță cu declarațiile continue ale unor înalți oficiali ruși. Putin și deputații Dumei de stat ai Rusiei folosesc ideologiile imperialiste rusești și sovietice pentru a face apel la unitatea societății ruse împotriva presupuselor amenințări interne și externe, probabil creând condiții pentru repercusiuni suplimentare și o mobilizare involuntară, intensificată pentru războiul împotriva Ucrainei sau un viitor război împotriva NATO. Numai că pentru așa ceva îți trebuie foarte, foarte mulți bani. Oficialii europeni continuă să raporteze incursiuni aeriene în spațiul aerian european. Forțele ucrainene au avansat în zona tactică Dobropilea, iar forțele rusești au avansat în zona tactică Kostiantinivka, Druzhivka și lângă Kupiansk, Pokrovsk și Veliko-Mihailivka. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică, regiunea Sumă, Harkiv, Lugansk, Kupiansk, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Dobropilea, Dnepropetrovsk și axa sudică Zaporojie și Herson. Mulțumesc pentru că ați vizionat până la final acest material, iar dacă ați găsit informații utile, nu ezitați să-l distribuiți, acest videoclip, pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!